Mă numesc Hoit Violeta. Am 18 ani. Sunt educatoare de la Egal la Egal și elevă de la Școala Profesională numărul 2 din orașul Chișinău, Republica Moldova. Din abilitățile care aș dori să le dețin pe viitor ar fi atenția, viteza și abilitatea de a fi mai deschisă spre comunicare cu alte persoane. În era post-pandemică, cele mai importante abilități ar fi flexibilitatea, deoarece, în ciuda diferitor factori care apar în viața noastră, trebuie să fim gata să le acceptăm și să ne adaptăm lor. Mesajul meu ar fi astfel ca să fie deschise mai multe centre, mai multe tabere, diverse traininguri, programe pentru tinerii de astăzi, cu scopul de a-i socializa și de a-i motiva pentru a pune în practică noile lor idei.